Mulțumim, Alexandra. O umilință cum n-ar trebui să se întâmple într-un spital a fost filmată la cel din Vaslui. Un pacient cu arsuri la picioare a fost lăsat să aștepte pe targă, în timp ce asistentele au spart semințe chiar lângă el cu o nonșalanță revoltătoare. Pacientul întins pe targă se arsese la picioare cu apă părită și a mers la spitalul județean să ceară ajutor. A fost pansat de medicii de la urgențe, apoi lăsat pe targă. Numai că procedura a durat aproximativ 20 de minute, timp în care a fost păzit de două infirmiere. Acestea, de plictiseală, s-au apucat de spart semințe. Managerul spitalului a anunțat că va face o anchetă. În ultimii ani, salariile angajaților spitalului s-au dublat, o infirmieră ajungând să câștige chiar și 3.000 de lei.